Bă, băieți, noi toți împreună putem salva uzina asta. Dacă 1000 dintre noi își vând sperma timp de o săptămână, păi strângem 300.000 de dolari cât ai zice pește. Ce să ne vindem, mă? Sperma. E o clinică americană care cumpără sperma cu 50 de dolari bucată. Mă, astea sunt soluțiile care le-am venit noi sindicatele. Nu mai era nimic de salvat. 50 de dolari, ori 1000 de bărbați, ori 6 zile, fac 300.000 de dolari. Mafia era atât de mare și atât de însetată de a vinde tot și de a face rost de bani. Atunci, cei suspuși a întors problema și a zis că noi, sindicat, ne-am cerut, eu, Cotescu, am cerut muncitorilor să dea spermă și umblau cu gălețele prin secții. Ioan Cotescu era în 1996 liderul sindicatului de la Aro. Ideea lui nu a salvat uzina de la faliment, dar a intrat în istorie. Din fosta fabrică intitulată Neinspirat Automobile Române, au mai rămas câteva colecții de autoturisme și o mână de hale abandonate, dar și un film de excepție. Sub dealul Muscelului, pe locul unde se afla uzina, nimic nu mai amintește însă de cele 500.000 de mașini construite piesă cu piesă aici. Bă, băiete, bă, ce a făcut, ce jaf. Unde de fișat tot era... E la montajul general, vopsitoria și presajul. Păi da, s-a dărâmat și presele mari total, nu mai e nimic. Da? Aba tot. Deci nu mai e nimic de prese. Povestea uzinei începe la puțină vreme după retragerea sovieticilor din țară. Nici măcar cei care au gândit construcția colosului industrial nu și-au imaginat faima ce avea să o cunoască brandul Aro. Aro a fost una dintre cele mai bune mașini de teren din lume. Câștigător în Belgia al Raliului Pădurilor și Smârcurilor, al premiului întâi la clasa de 6 cilindri la Detroit, Aro continuă seria performanțelor sale internaționale. Aro a câștigat raliul Paris-Dakar și a fost exportat în peste 100 de țări. Era atât de bun, iar cererea era atât de mare la export, încât uneori autoturismele se vindeau incomplete, fără roată de rezervă. Nu puteam produce cât cerea piața. În aceste condiții, eu nu puteam să produc pe stoc, aproape mi lua și neterminată mașina din uzină, înțelegeți? Câte 2000 de mașini mergeau în fiecare an în Polonia, în Germania Democrată și în Cehoslovacia, iar 50.000 de jeepuri românești au ajuns în China din 1975 până la Revoluție. Mașinile verificate pe Mateiașu își confirmă clasa în 5 continente. Peciorii păstorilor din Musel, călărind îndârjiți caii putere, ca să deschidă drumul către noi creații inginerești, către noi soluții constructive. Cea mai mare victorie a mașinii de teren românești a fost intrarea pe piața americană. Dacă ați fi văzut Aro 24 circulând pe șoselele din Statele Unite, unde toată lumea, când se oprea, venea să întrebe de unde provine această mașină, ați fi avut o mare satisfacție. Mașina Aro era râvnită pentru că putea urca pe orice teren accidentat, ajungea în vârf de deal și trecea peste orice dună de nisip, unde mai pui că pentru americani era și ieftină. Era vânătoare să folosea că urca pe cele mai înalte, deci de asta îi zicea la mașină zimbul Carpaților, că urca foarte mult pe terenurile înalte. Ați observat, nu? S-a urcat pe aici, n-a avut nicio... Ați observat, da? I-a sărit inima din piață. În țară, Aro era mașina celor aleși. Până în 1981, singurul beneficiar a fost armata. Mai apoi au putut să se plimbe cu Aro și cei care aveau norocul să primească aprobarea Ministerului Economiei sau direct a lui Nicolae Ceaușescu. Productivitatea muncii a crescut de aproape 29 de ori. Muncitorii nu știau nici partea intelectuală de inginer. Să construim noi oare mașini? Le construim. A început planșele să sfâre în acele birouri mici ale acestei uzini. Revoluția a prins uzina cu aparatură învechită, nemodernizată de 10 ani. Chiar și așa, cererea pentru mașinile produse aici era mare. Fabrica nu ducea lipsă de contracte pentru export. Totuși, conducerea de atunci s-a orientat către piața internă. O decizie explicată de faptul că românii dornici să se plimbe cu Aro stăteau zi și noapte la poarta uzinei și dădeau șpagă o mică avere ca să plece acasă cu mașina mult râvnită. O mașină costa 140.000 de lei și pe ea se dădea și 400.000 de lei. Ciobanii de la Sibiu, din Transilvania, veneau aici să cumpere Aro cu saci, cu desagii de bani.
Așadar, spre deosebire de majoritatea uzinelor românești pentru care ieșirea din comunism a însemnat dispariția comenzilor, la Aro lucrurile stăteau cu totul altfel. Cererea de mașini era, în 1990, mai mare decât capacitatea de producție a fabricii. Era așa de mare producția la export, încât n-avea de unde să dea. Ei trebuiau să dea la export, să scape de datorii țara. Dar a avut ghinionul să apară în existența ei Bancorex, care a acordat unei firme de peste Prut un credit de 20 de milioane de dolari pentru a cumpăra 3200 de mașini Aro, adică jumătate din producția pe un an de zile. Valeologia, o firmă cu sediul în Chișinău, despre care s-a spus că ar fi fost o acoperire a mafiei rusești, a tras însă o dublă țeapă. N-a mai plătit nici creditul la Bancorex, nici mașinile Aro, pe care le-a vândut mai departe în țările ex-sovietice. Mărțișor Ciobanu, numit la conducerea fabricii imediat după tunul dat de Valeologia, a fost martorul evenimentelor. Au plecat atunci garnituri de tren cu mașinile respective și containerele cu piese de schimb. Dan Pascariu, președintele Bancorex din acea vreme, spune că nu avea informații despre compania moldovenească și nici despre patronul ei, Vitalie Usturoi, care ar fi fost agent KGB. Asta nu știu. Sunt povești? Nu știu. Asta nu știu, nu vă pot spune. Nici nu vă pot confirma, nici nu vă pot infirma, pentru că nu știu dacă era sau nu ofițer, de unde puteam să știu acest lucru? Eu nici măcar nu mă ocupam de acordarea de credite, eu ca președinte. Creditele erau acordate de un comitet. Și totuși, Vitalie Usturoi reușește nu doar să deschidă ușile Bancorex, ci chiar să primească un credit de la bancă. Ulterior, procurorii au constatat că banii au fost împrumutați ilegal, motiv pentru care au deschis un dosar penal. Cercetați sunt Dan Pascariu și Răzvan Temeșan, pentru care, în cele din urmă, dosarul se încheie cu neînceperea urmăririi penale. În schimb, pentru Aro, Valeologia a reprezentat lovitura destabilizatoare. Nu se mai putea susține financiar societatea. A dispărut foarte mult. Din banii societății au dispărut sume impresionante. În ciuda comenzilor, fabrica acumulează datorii. Inexplicabil, statul impune un preț de vânzare mult sub cel de producție, iar diferența este acoperită cu fonduri de la buget. Asta până în 1996, când Aro intră în colaps. Cu datorii de 30 de milioane de dolari și zguduită de tunul Valeologia, fabrica mai primește o lovitură. Guvernul închide conducta cu bani, nu mai plătește pierderile și lasă uzina să se descurce singură. Soluția găsită de conducere a fost să concedieze 1000 de angajați. Noi trăiam de azi pe mâine. Totul era făcut să ne distrugă, că împotriva loviturilor extraordinar de dure care le-am primit începând din anii 90, am îndrăznit să mai existăm. Jaful continuă la Aro și după instalarea guvernului Ciorbea, sub o formă subtilă. De data aceasta se fură prin firme căpușă, protejate chiar de directorii fabricii. Rețeta este simplă. Înglodată în datorii, uzina nu mai primește credite de la nicio bancă. Dar în numele ei se împrumută firmele căpușă, care primesc în schimbul banilor mașini la preț de nimic, pe care mai apoi le vând de 3-4 ori mai scump. Se fura îngrozitor. Directorii noștri făceau contracte cu acei dealeri și din străinătate și din țară, fără garanții bancare, iar în momentul când ăla falimenta, noi pierdeam totul. În timp ce Aro acumula datorii de 10 de milioane de dolari, firmele intermediare se îmbogățesc. Printre cei care profită este chiar directorul uzinei de la acea vreme, Justin Preoteasa, a cărui soție deschide hotelul Muscelul. Fostul director a refuzat un interviu filmat, dar a recunoscut că soția sa a lucrat cu Aro chiar pe vremea când el conducea uzina. Faptul că astăzi poți să furi astfel de bani din Aro, să faci hoteluri, să-ți faci tot felul de chestii, lucrurile acestea se fac la Ceamantan, deci cu banii jos, pentru că sunt bani negri. Patronul unei alte firme preferate de directorii de la Aro povestește astăzi, după mai bine de 10 ani, cum s-a îmbogățit din afacerile cu uzina. Luam credit de la BCR și banii mergeau direct la Aro, deci eu făceam doar rând de plată. Un miliard jumate, pe bani vechi vorbim. A fost avantajos pentru că deși ne-au rugat, nu eu, dar era o colaborare, cred că din ambele părți a fost. Dar nu numai eu făceam, cei mai mulți au făcut. Cu ajutorul pieselor de schimb luate ieftin de la Aro, omul își deschide mai târziu un complex turistic cu 4 vile. O altă firmă despre care se spune că ar fi căpușat Aro timp de 14 ani este Iața Câmpul Lung, care aparținea la vremea aceea baronului roșu Constantin Nicolescu, fostul președinte al Consiliului Județean Argeș. Condamnat în primă instanță la 4 ani de pușcărie pentru contractarea banilor europeni cu acte false, Nicolescu este botezat în Argeș Vecinul. După retrocedări, el ar fi ajuns să dețină atât de multe proprietăți, încât s-ar fi învecinat cu tot județul. Munți, păduri, terenuri,
Nici nu vă imaginați, dar sunt împrăștiate la rude. Nu a existat afacere în Mușcel și în județul Argeș ca el să nu-și bage botul. An la rând, Iața este unul dintre partenerii privilegiați ai uzinei Aro, iar Constantin Nicolescu, protejatul lui Adrian Năstase și al lui Nicolae Văcăroiu. Prin Iața curg comenzile guvernamentale la preț umflat, mașini pentru Parlament, pentru Ministerul de Interne sau pentru Rom Silva. Nici Constantin Nicolescu, nici foștii directori ai fabricii apropiației baronului de Argeș nu au dorit să apară în fața camerei de filmat. Mi-a fost frică să fac așa ceva, și teamă totodată, pentru că dându-le un deget îți luau mâna toată. Veneau și care legeau ce piese de schimb, ori mai erau și piese care se făutau și piese care nu se făutau. Nu știu de structurile lor, au fost acolo o cloacă. Eu știu perfect, dar nu mă bag, că am mai fost avertizat odată și odată în comerț pe stradă. Jaful cu acte în regulă și firmele căpușe au aruncat Aro într-o situație imposibilă. În anul 2002, uzina nu mai are bani nici de salarii, după ce toate guvernele încercaseră pe rând să găsească soluții. Guvernul Năstase a scos uzina la privatizare, dar nimeni nu a vrut-o. În paralel, liderul de sindicat, Ioan Cotescu, a venit cu ideea donării de spermă, ca să ironizeze pe directorii Aro, incapabili să salveze uzina. Bă, la Timișoara, studenții dau spermă și câștigă niște bani. Ca și personajele din filmul lui Tudor Giurgiu despre oameni și melci, cel mai bine se vinde la ora actuală sperma de student danez. Și muncitorii de la Aro au avut aceeași dilemă. Nu caută nimeni spermă de muncitori. Caută spermă numai de directori, de oameni cu facultăți, de profesori și alți suspuși parlamentari, senatori. În film, uzina Aro, aflată în faliment, este transformată într-o fabrică de conserve de melci. Dacă e să găsesc o metaforă, e că ajunge să ne târâm. A spălat cu noi pe jos puterea. În viața reală, salvarea nu ar fi trebuit să vină de la crescătorii de melci, ci de la o firmă de apartament din Miami. După câteva tentative de privatizare eșuate, în peisaj apare John Perez, un dealer american de origine cubaneză, dornic să cumpere uzina. Potențialul investitor ar fi fost protejat de însuși președintele României de atunci, Ion Iliescu. Liderul de sindicat susține că l-ar fi avertizat pe președinte. Și atunci domnul Iliescu m-a apostrofat și mi-a spus că, băi, lidere, habar n-ai, este un investitor bun, știu eu că în America Latină, în Brazilia, are niște parteneri cu care facem treabă și a zis, ai să vezi, ai să trăiești și ai să vezi. Am trăit și am văzut. Iată. Data de 26 septembrie 2003 reprezintă sfârșitul pentru uzina Aro. Statul român o vinde pentru prețul infim de $150.000 firmei Crosslander, al cărei patron este John Perez. Măreața uzină, mândria României comuniste, face pentru autoritățile României capitaliste cât un apartament mai răsărit în București. Discutăm de o privatizare nereușită. În schimb, americanul se obligă să investească $15 milioane, să plătească datorii și credite de $11 milioane și să lanseze în America o nouă mașină Aro. La vremea respectivă se punea problema, domne, ce facem cu firma asta? Ori mergem faliment, ori o vindem pe $150.000 acestor oameni. Nu exista bonitate, nu existau confirmări de la Exim Bank sau de la cei care au fost puși să verifice de bonitate, dar s-a trecut peste tot, peste toate. Prin semnătura lui Ovidiu Mușetescu, președintele APAPS de atunci, România primește un dublu tun, vânzarea pe nimic a unui colos industrial cu un patrimoniu de $1.4 milioane și ștergerea datoriei rămase de $40 milioane, totul pentru ca John Perez să primească o uzină curată. Însă primul lucru pe care îl face noul investitor este să câștige $2.7 milioane din vânzarea fabricii de scule și matrițe, inima uzinei, deși îi era interzis să înstrăineze active din fluxul de producție. A fost vândută ilegal. În condițiile alea s-a rupt totul, el practic și-a recuperat banii. Este un jaf ca multe alte jafuri. John Perez nu se oprește aici, motivând că trebuie să mai facă rost de bani pentru salariile muncitorilor, vinde la fier vechi utilaje extrem de importante, prese, cuptoare și hale întregi, încasează $530.000, bani care, spun sindicaliștii, ar fi ajuns exclusiv în buzunarul americanului. Răzvan Orășanu, fost președinte AVAS, a descoperit că nici contractul de privatizare al Aro nu a fost în regulă, fiind imposibil de reziliat. Contractul era scris foarte prost, cu puține clauze de care te puteai lega de partea statului și foarte favorabil pentru Crosslander. La inițiativa sindicatelor și în urma numeroaselor controle la Aro, statul dă în judecată firma Crosslander, reziliază contractul și reintră în posesia fabricii. În 2005 este fabricat ultimul autovehicul Aro. Sunt concediați ultimii 1500 de angajați, iar uzina intră în faliment. Datorită miilor de tone de fier vechi de utilaje întinse pe 50 de hectare, platforma Aro devine ținta samsarilor imobiliari. A rămas
o afacere imobiliară care au stors-o unii și alții pe toate fețele și pe toate părțile. Aro este astăzi business imobiliar. Ea a fost vândută companiei imobiliare Landmark Management, patronată de Nicolae Rațiu, fiul fostului lider țărănist Ion Rațiu. După ce a vândut la fier vechi și ultimele utilaje rămase, compania a închiriat spațiul mai multor firme. Există suspiciunea că cineva a fost interesat. Cineva cine? Oameni implicați pe urmă în procesul de valorificare a ARO în perioada insolvenței. Ca în cazul tuturor marilor privatizări făcute de autoritățile României capitaliste, nici pentru moartea fabricii ARO nu există vinovați. Investitorul John Perez a scăpat de dosarul penal care a fost deschis și trăiește liniștit undeva în America. Ovidiu Mușetescu, șeful de la privatizare, considerat principalul responsabil pentru falimentul ARO, a murit. Prim-ministrul Adrian Năstase, sub care s-a făcut privatizarea, este la pușcărie, iar Ion Iliescu, susținătorul lui John Perez, spune că ARO n-a fost în stare să se adapteze la condițiile noii economii de piață. Înainte ele erau susținute artificial de stat. În momentul în care s-a deschis economia românească spre piața internațională, au rezistat cei care au putut să facă eforturi să-și asigure competitivitatea. Hăituită, vândută pe nimic, devalizată și furată, neînțeleasă de politicieni și neadaptată la economia de piață, uzina ARO va rămâne, indiferent cât timp va trece, doar o poveste despre idei inutile și politicieni hrăpăreți. O poveste despre oameni și melci. La noi, suspușii, cei care ne conduc, n-o să-și pună niciun fel de problemă. Ei o să râdă și ei odată cu publicul. Nu știu dacă o să-i doară și o să-i atingă real. Și să zică, bă, noi cam distrus țara asta. Râs, dar nu e în regulă. Din mașina asta am trăit cu toți ani de zile. A fost o mare realizare a epocii noastre. Am fost mândria țării. Am câștigat și raliul Paris-Dakar. Prestigiul ARO îi se datorează vouă tuturor.